slăvit să fie Domnul! Cu ajutorul Domnului urmează un rând de poezii din Cântări Nemuritoare, volumul 10. Începem cu ceva din Cântările Căinței, vor urma apoi unele din Cântările Eterne și la urmă din Cântarea Viitoare. Cântările Căinții. Cântările Căinții sfinte, când am căzut să le învățăm, că numai printr-un plâns fierbinte putem atunci să ne îndreptăm. Cântările Căinții amare să le cântăm plângând mereu, că neîncetat și fiecare păcătuim spre Dumnezeu. O, Doamne, Te rugăm, când plângem și cântăm, ajută-ne să ne căim de tot ce-ți mai greșim. Păcătuim cu gând și faptă și când știm noi și când nu știm. Orice păcat făcut așteaptă să-l plângem și să ne-l căim. Cu lacrimi și cântări amare să înălțăm suspinul greu, când cu păcatul mic sau mare Îl întristăm pe Dumnezeu. Când caz, dă-ți cel mai negru nume și cel mai greu suspin adu, gândind că nimeni nu-i pe lume mai păcătos de cum ești tu. Abia atunci primești iertarea și îmbraci cerescul curcubeu și îți dă Hristos îmbrățișarea și te sărută Dumnezeu. Amin. A cui mai ești tu, dulce cântare în care toți își află sân și lacrimi de mamă și de soț? Când toți te uită în clipa când și-au ajuns un țel, tu mai rămâi acelui ce plânge singurel. A cui ești tu, durere de care frații fug? A cui rămâi tu cruce, tu sarcină și juc, când vine vremea jertfei și a lacrimei să noți? Tu mai rămâi acelui ce îndură pentru toți. A cui ești tu, iubire, ce plângi pe străzi pustii, căutând pierdute mame, căutând pierduți copii, când pofta și cruzimea ucid tot ce-i curat? Tu mai rămâi acelui ce sufere uita. Abia mai păstărarea pe urma ta să merg, mereu mai des de lacrimi stau ochii să mi-i șterg, mereu mai des genunchi și fruntea stau să-mi plec, prin strântele suișuri pe unde încă trec. Iisuse bun, Iisus iubit, pe unde încă trec, mai trec. Abia mai sui povara acestei dragi solini, cu armele și steagul atâtor bătălini, dar ochii-mi țin mai ținte la celul strălucit, spre care mai o treacă am încă de suit. Iisuse bun, Iisus iubit, am încă de suit. Abia aștept clipita în care am pus-o fi,
să-mi ia din mâini solia stăpânul meu ceresc, și sabia și harpa să-i le închin frumos, și-apoi să-mi simte lacrimi sărutul lui Duios. Iisuse bun, Iisus iubit, sărutul tău, sărutul tău Duios. Cine mai alege astăzi calea îngustă care suie, căci pe calea crucii grele nu-i mai place nimănui? Căile cu cruci ușoare sunt mai largi și mai umplate, căci pe ele firea lumii poate merge cu desoare. Nu-i a Domnului lucrare îngrădită și încuiată, cui nu-i place calea îngustă poate alege calea largă. Cui îi place în altă parte, poate orice când să plece. Cine-și prea ușoară crucea, n-are o cale, are 10. Calea strântă n-are în lume flori prea multe și ușoare, cât un trandafir cu lacrimi și cu spini de-i mai răsa, și din loc în loc prin pietre, cât un crin de-i mai suspină, între spinii care umplu drumul strântă pe lumină. Dar slăbită-i calea strântă prin sfârșitul care-l are, iadă celor ce-au suit-o slava ei nemuritoare. Toată suferința lumii nu e vrednică să fie pusă alături de răsplata ce-o dă ea pe veșnicie. Fiul meu, alege această cale strântă și gulită și n-o da pe câtă slavă poate lumea să-ți promită. Slava lumii e minciună și gunoi și amăgire. Slava lui Hristos e însă nesfârșită strălucire. Aceste frunze care-mi cad ca-n toamnele senine, ce liniștite se desprind de ramurile pline. Sub ele se ivește acum frumoasa roadă coaptă, ce mâna bunului stăpân cu-al ei cules așteaptă. Ce dulce-mi simt acel fior al bucuriei sfinte, cu care-i voi păși tăcut și înlăcrimat înainte. Cu toate crengile atârnând rămase fără frunză, ca roada dragostei de el nimic să nu ascundă. Cădeți mai grabnic frunze mari, să nu-mi rămâneți una, că nu voi vorbele-mi sunteți, ci faptele cununa. Voi frunze ale mele ați fost doar șoaptele sub care s-au copt ascunse aceste dulci cântări nemuritoare. Culege-mi-le, drag Iisus, cu mâna ta curată, duios și dulce cum le-am vrut să ți le strângi odată. Iar dacă ai vrea să-mi dai în schimb răsplata cea mai mare, atinge-mi ochii mei plecați cu o dulce sărutare. Amin. De când n-ai plâns tu oare, de când n-ai plâns cu amar? Cu cât păcat de atunci ți-ai încărcat viața? Și totuși pe al tău suflet nu-l arde un strop de jar, și nici doi stropi de lacrimi nu-ți mai topește gheață. De când n-ai plâns în taină pe o rugăciune arzând, spre Domnul ce pe cruce păcatul tău îl poartă? De când ai plâns tu oare și oare până când, nepăsător, zaci încă în starea asta moartă? De când ai plâns de dorul de frați și de cuvânt, de care stai departe închis în neascultare,
cum crezi că vei răspunde la tronul celui sfânt și cum nu te cutremuri de osânda viitoare? O, vino, spală-ți ochii în fluviul de har și leapădă-ți orbia în poala pocăinții. Topește-ți de pe suflet satanicul ghețar în flacăra divină a lacrimii căinții. Amin. Acum slobozi în pace pe rogul tău, stăpâne, spre odihna cea de astăzi și slava cea de mâine, că ajunge ura nopții și a vânturilor ace și arșița vecherii, slobozi-mă în pace. Tu știi că n-am cui plânge și nu mai am cui spune. Aici zadarnic graiul ar fi să mai răsune. S-au obosit de mine destui și nu le pasă. De ajuns acum, stăpâne, slobozi-mă acasă. A vegherii singurătate lungă și a bătrâneții trudă, stăpâne sfânt, ajungă. Cenușa jertfei arse pe altar întreagă în zace. Desleagă-mă, stăpâne, și mă slobozi în pace. Spre alți profeți și îndreaptă acum cei de-astăzi fața. Stăpâne, fă-le parte de aceea cu povața. Pe mine, iată, lumea tot mai oprit mă ține. Ajung acum, stăpâne, slobozi-mă la tine. Ai mei s-au dus cu toții în țărnă și în lumină, și ce-ar mai fi, stăpâne, aici să mă mai țină? De dulcea ta lucrare la nimeni nu-i mai place, de alți Hristoși vrea lumea, slobozi-mă în pace. De dulcea ta lucrare la nimeni nu-i mai place, și alți Hristoși vrea lumea, slobozi-mă în pace.